Salutare și bine vă regăsit la un episod de GTA Vice City. Sper că vă place seria, dacă nu o scoatem pe canal. Eu vreau să fac decât o serie gen nu de stam, de 5M. Dar când o să bag nu, o să fac și pe calculator, că na. Că știi, mai și să-mi bag în contul. Și dacă îmi pun să fac pe calculator, că am și așa am pe laptop. Dar nu știu cum să le fac. Muriți, bă! Murim! Bun, sper că vă place. Așa la bătaie cu ăla. Pardon. Bum! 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 Mori! Bum! Bum! Mori! Îmi bă toți banii. Așa, băieți. Eu zic că acesta o să fie episodul de azi. Fără muzică. Și na. Cum se vede, e ceva spectaculos, băi. Între și 3 mișcări. Sper că vă place, că na, și mie îmi place seria. La motor roz. Sper că vă place seria și vreau să fac ceva. Da, nu cred că se găsește și pe telefon, gen. Deci mergem undeva aici, stați puțin să ne teleportăm noi. Dar mai întâi ne teleportăm cu altceva, băieți. Eu zic că cu mașina asta. Pușcă milițieni. Ce-am găsit, data ei. Cea mai sexy mașină. Aveți dovadă că există Lamborghini aici. Sper că vă place. Vreau să mergem undeva să vedeți mai bine. Și cam acolo și o să oprească videoclipul, gen. Deci ne strângem ușor pe dreapta undeva. Hop. Și să ne teleportăm undeva. Aici. Eu aici am căzut pe cop. Fugi. Fugi că bui, tata. Da. Cam acolo se oprește videoclipul unde ne despawnează. 3, 2, 1. Bun, băieți, cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe like, subscribe, să clonț, apel. În primul rând vreau să-l omor pe ăsta. Pe ăsta, bă, pe ăsta l-am așa. Nu, nenea, polițistul, nenea, n-am făcut nimica, nenea. Eu nu te-mă cu mine la bătaie, în filei. Nu uitați că o să fac. Bine. Cam acesta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. Eu am fost Gamerul 20. V-am pupat, ceau!